ajutorul Domnului, am intitulat această poezie Azi, Doamne, nu-ți mai cer nimic. Tu-mi ești imboldul dimineții, trezindu-mă din nou îmi dai în dar, în prospețimea îndulcită a veții, o altă nouă zi la sfântul tău altar. O bucurie infinită prin tine e dorința de a trăi, în prospețimea zilei noi, neîmplinită, prin harul ce mi-ai dat de a mai fi. Eu pot să vin din nou cu bucurie, ca pentru această nouă zi să-ți mulțumesc și aducând în dar cântarea mea cea vie, să ne îngenunchez smerit la tron să-ți mulțumesc. Azi nu vreau, Doamne Sfinte, să-ți cer nimic, doar vreau cu cernic să-ți mulțumesc, să aduc în dar cântarea mea cea nouă, înălțată în sus spre tronul tău ceresc. Căci pot privirea în jur să-mi îndrept spre cei frumos de tine maestos creat, să cânt, să aștept, să-ți mulțumesc că nouă zi în dar mi-ai dat. Să ascult eu pot cântarea din natură, prin păsări, vânt și ape curgătoare, să mă întăresc citind din sfânta ta scriptură și altor nevoiași să dau încurajare. Un vuiet lin de ape curgătoare, să ascult mereu și liniștit, eu știu că tu îmi dai azi alinare, cuvântul tău e același neclintit. Natura întreagă ție-ți cântă și lângă ea mă alătur, Doamne, eu, căci tu ești a vieții mele stâncă, tu prea măreț și unic, Dumnezeu. Tu ești alinul dimineții și forța mea de a exista, ești călăuza mea pe drumul veții, nimic din lume nu mă poate clătina. E frumusețe în jur și e splendoare, cu câtă maestate toate le-ai creat, ai pus pe cer din nou mărețul soare să mă încălzească când n-am meritat. Turnata-i ploaie peste lume, ca înviorare apa curge încet și m-ai chemat mereu pe nume. Azi nu-ți mai cer nimic, aștept. Nu mai doresc să vin în rugăciune să-ți cer mereu fără să mă opresc, doar liniștit. Vreau azi a mă supune, să cânt voios, să aștept, să-ți mulțumesc. Amin. Amin.